ziua, dragi prieteni! În această lecție vă voi arăta cum să faceți legătura între canalul dumneavoastră pe care îl aveți pe YouTube cu generarea de bani conectate, cum să faceți legătura între canalul dumneavoastră și contul dumneavoastră AdSense. În caz de deja aveți canal și în caz de deja aveți Google AdSense. Intrăm în, vedem, YouTube, canal cu YouTube, intrăm în acest canal și aici scriem e-mail și parola. Deja am intrat în canalul nostru și acum haideți să intrăm în stânga este canalul meu, Manager Video, butonul ăsta deasupra. Și aici vedeți un canal nou care o să facem legătura între acest canal simplu și Google AdSense. Vedeți că am apăsat pe canal, aici s-a deschis un meniu, apăsăm pe generare de bani, aici este un buton, aici este cum voi fi plătit. Plățile sunt gestionate pentru un cont Google AdSense, trebuie să asociați un cont AdSense. Apăsăm pe OK, apăsăm înainte. Aici ne întreabă dacă avem un cont AdSense sau trebuie să creăm un nou. Apăsăm pe butonul că avem un cont AdSense. Aici ne arată deodată canalul nostru care este pe YouTube, dar noi trebuie să intrăm în alt cont Google ca să facem legătura între canalul acesta și Google AdSense. Apăsăm pe deconectați-vă, apoi conectați-vă cu un nume de utilizator diferit. Și aici eu introduc datele mele la Google AdSense, care doresc eu să fac legătura între canalul YouTube și Google AdSense. Și apoi pun pauză și apoi să revin. Vedeți, să deschis fereastra asta și ne întreabă iată legătura, voi afișați anunțul în YouTube, canalul care noi avem, canalul de pe YouTube, și întreabă limba, în ce limbă va fi contentul de pe canal. Aici puteți să alegem limba, în ce limbă este cuvintele cheie și denumire de pe canalul nostru. Și atunci alegem limba și facem acceptați asocierea și gata. S-a făcut legătura între canalul nostru de pe YouTube și contul AdSense. Vă mulțumesc pentru vizionare. Ne vedem la următoarea lecție. Bună ziua, dragi prieteni! În această lecție vă voi arăta cum să faceți legătura între canalul dumneavoastră pe care aveți pe YouTube cu generarea de bani conectate, cum să faceți legătura între canalul dumneavoastră și contul dumneavoastră AdSense. În caz de deja aveți canal și în caz de deja aveți Google AdSense. Intrăm în, vedem, YouTube, canal cu YouTube, intrăm în acest canal și aici scriem e-mail și parola. Deja am intrat în canalul nostru și acum haideți să intrăm în stânga este canalul meu, Manager Video, butonul ăsta deasupra. Și aici vedeți un canal nou care o să facem legătura între acest canal simplu și Google AdSense. Vedeți că am apăsat pe canal, aici s-a deschis un meniu, apăsăm pe generare de bani, aici este un buton, aici este cum voi fi plătit. Plățile sunt gestionate pentru un cont Google AdSense, trebuie să asociați un cont AdSense. Apăsăm pe OK, apăsăm înainte. Aici ne întreabă dacă avem un cont AdSense sau trebuie să creăm un nou. Apăsăm pe butonul că avem un cont AdSense. Aici ne arată deodată canalul nostru care este pe YouTube,
dar noi trebuie să intrăm în alt cont Google ca să facem legătura între canalul acesta și Google AdSense. Apăsăm pe deconectați-vă, apoi conectați-vă cu un nume de utilizator diferit. Și aici eu introduc datele mele la Google AdSense, care doresc eu să fac legătura între canalul YouTube și Google AdSense. Și apoi pun pauză și apoi să revin. Vedeți, să deschizi fereastra asta și îmi întreabă iată, legătura, voi afișați anunțul în YouTube, canalul care noi o avem, canalul de pe YouTube, și întreabă limba, în ce limbă va fi contentul de pe canal. Aici trebuie să alegem limba, în ce limbă este cuvintele cheie și denumire de pe canalul nostru. Și atunci alegem limba și facem acceptați asocierea și gata, s-a făcut legătura între canalul noastră de pe YouTube și contul AdSense. Vă mulțumesc pentru vizionare, ne vedem la următoarea lecție.